Bună seara tuturor! Bine v-am regăsit la cea de-a treia seară a săptămânii noastre de îndrumare, care are ca și temă luna aceasta tema bullyingului, o temă pe care am dezbătut-o și în zilele trecute, împreună cu Ana. O să găsiți înregistrările ambelor zile pe grupul Dăruim Renaștere. Iar în seara aceasta vom avea testimoniale din partea Valentinei și a Anei, dar și a mea. Vă reamintesc de completarea formularului pentru obținerea mostrelor, doar pentru persoanele care nu au mai folosit până acum uleiurile esențiale și vor să înceapă un parcurs mai natural, să-i spun așa. Înregistrările oricum vor rămâne pe grup, așadar eu zic să îi dăm drumul, iar prima invitată care ne va spune experiența ei va fi Valentina. Valentina, te rog. Bună seara tuturor, dragilor, și bun găsit în cea de-a treia seară a săptămânii de îndrumare cu tema bullyingului. Da, într-adevăr, tema mă vizează în mod deosebit și pe mine, dar cred că este o temă destul de răspândită în zilele noastre, mai ales în rândul copiilor, dar să nu excludem nici adulții. Însă, eu aș dori să menționez două aspecte foarte importante a temei din această lună, și anume că bullyingul este oarecum împărțit în două părți. Bullying atunci când oferi bullying și atunci când primești bullying de la o persoană. În cazul meu pot spune că prima mea amintire care o am impregnată foarte, foarte bine în subconștientul meu este atunci când aveam undeva la 3 ani și jumătate. Chiar de atunci îmi aduc aminte când copiii pe stradă, mai în glumă, mai în serios, îmi spuneau că sunt chioară. Pentru că, după cum vedeți, și eu și Lăcrămioara ne-am născut mai speciale cu ochișorii. Și datorită acestui fapt, de mici copii am fost oarecum marginalizați. Dar, repet, prima mea amintire, primul episod de bullying a fost undeva la 3 ani și jumătate, când eu mă jucam pe stradă cu copiii și ei îmi spuneau, tu ești chioară. Copil fiind 3 ani jumate, 4 ani, nu prea îți dai seama tu de emoții, de traume și așa mai departe. Viața a mers mai departe și am ajuns la școală. Și următorul episod a fost în clasa 1, când eu eram la școală. Nu am făcut grădiniță, m-am dus efectiv în clasa 1 și cum era pe vremea aceea, copiii erau controlați la început de an școlar să vadă dacă ai unghiile tăiate, dacă ești spălat, dacă ești... Dar dacă ai și păduchi și te controla efectiv în păr dacă ai păduchi. Și s-a întâmplat în momentele acelea, pe vremea respectivă, 30 de ani în urmă, 29 de ani, vă dați seama, m-au găsit pe mine, efectiv, cu acei păduchi în cap. Și, bineînțeles, profesoara mea din clasa 1, printre altele, mai era și verișoară cu tatăl meu, m-a dat efectiv afară din clasă și, bineînțeles, tatăl s-a prezentat la școală, a făcut panoramă. Situația s-a luat o întorsătură oarecum așteptată pentru ei, dar ce a fost interesant pentru mine și trauma care a rămas în sufletul meu a fost aceea că eu, ulterior, când m-am dus la școală, nu mai țin minte să vă spun, 3-5 zile, așa, am fost efectiv marginalizată de profesoară în primul rând și după de copiii clasei. În ce mod? În modul cel mai josnic posibil. Că m-au trimis în ultima bancă, condiții în care eu real cu ochii aveam o problemă și nu puteam vedea la tablă, și mă punea în acele situații în care eu trebuia să răspund, trebuia să citesc după tablă,
Eu fiind în ultima bancă, ea știind că eu cu ochișorii nu vedeam așa de bine și totuși mă punea într-o situație în care să arăt că nu văd oarecum. Bineînțeles, copii fiind, ei nu aveau nicio vină că, dacă un cadru didactic nu oferă educația de care are nevoie copiii să învețe ceva, cum altfel ar putea să se comporte și ei, nu? Și, bineînțeles, mi-aduc aminte de la vremea aceea că copiii au continuat mult și bine până la clasele 1-4, dacă nu mă înșel, să-mi spună chioară, să mă marginalizeze foarte mult și vă dați seama că în sufletul meu s-a instalat o teamă, o frică, o marginalizare incredibilă și da, pot spune că asta a pus amprentă vieții mele de copil mic fiind și am dus-o până la vârsta adultă. Conștient, inconștient, asta nu mai contează. Ideea este că în subconștientul nostru se înmagazinează niște imagini și traume care noi nu realizăm, dar le ducem mai departe și le ducem chiar și până la vârsta adultă, pentru că atunci când oarecum noi suntem alinați de mediul înconjurător, nu ne mai dăm seama că acea traumă a existat, dar ea, în subconștient, efectiv există. Și viața ne duce în situații în care acele momente sau acele traume din subconștientul nostru vor ieși la iveală sub o formă sau alta. Și eu pot să vă spun că ăsta este unul din episoadele cele mai oarecum care m-au afectat cel mai puțin, pentru că, bineînțeles, prin clasa 6-a, 7-a și profesorul de franceză, el știa că eu nu văd, efectiv venea și își bătea joc de mine, eu fiind în prima bancă că nu vedeam, el mă lua la mișto și îmi spunea: Constantin, dar ce nu vezi? Păpușă la tablă. Și efectiv mă speria, deci aveam o teamă pentru el, că în mijlocul iernii, de exemplu, venea, îmi lua căciula din cap, o punea pe bancă și dădea așa cu pumnul în bancă, efectiv să-mi provoace spaimă. Și bineînțeles, lucrul ăsta se simțea în interiorul meu. Bineînțeles că copiii claselor a 7-a, 8-a, vă dați seama, eu trebuia să plec ultima din clasă, să merg acasă, pentru că băieții mai ales, dar și fetele, nu neapărat băieții, mă așteptau în afara clasei sau în afara curții școlii și ori mă îmbulgăreau când era iarnă, ori mă băgau cu capul în zăpadă, ori îmi făceau rău, ori îmi puneau o piedică, ori țipau după mine, chioară, chioară, chioară. Și vă dați seama, asta a devenit pentru mine și a fost o rutină a copilăriei mele, să aud în creierul și în mintea mea cuvântul ăsta dureros, chioară, chioară, chioară. Eu știind într-adevăr că m-am născut specială, îi spun eu, pentru că suntem speciale noi. Nu ochii ne definesc. Asta este o altă poveste, dar faptul că ei îmi dădeau bullying-ul ăsta și pentru mine era traumatizant și pot să vă mărturisesc că lucrul ăsta l-am dus în sufletul meu până la vârsta de 33 de ani. La 33 de ani pot să spun, astăzi am 36, pot spune că oarecum am debarasat de cei saci care i-am dus pe umerii mei, foarte, foarte grei au fost, dar i-am dus. Cum? Nu știu, dar revin la începutul testimonialului meu și vă spuneam că sunt acele persoane care oferă bullying altor copii, altor persoane sau care primesc. În cazul meu a fost că am primit. De cele mai multe ori noi nu am fost învățați, dar acei copii, acele persoane care primesc bullying-ul, să știți că sunt mult mai puternice decât cei care dau bullying-ul. De ce? Mi se spune că am renăscut din propria cenușă ca pasărea Phoenix.
de foarte multe ori. Și este adevărat, chiar așa a fost și este de nenumărate ori. Am renăscut pentru că eu am putut duce acea durere. Gândiți-vă, dacă ar fi fost acei copii care mi ofereau mie bullying, poate ei nu duceau cum am dus eu. Eu oricum sunt recunoscătoare, da, au fost niște traume, dar astăzi ceea ce vreau să scot eu în evidență este faptul că eu a trebuit să duc acei saci pe umerii mei până la vârsta de 33 de ani, până când eu real am conștientizat că acele traume instalate în subconștient, în inima, în sufletul meu și în fiecare celulă a corpului meu, nu era neapărat necesar să mi le țin acolo doar pentru mine. Și nu am avut la vremea aceea instrumentele necesare pentru a putea depăși aceste traume. Dar astăzi noi suntem aici tocmai de aceea pentru a vă îndruma și a vă menționa că avem la îndemână fiecare dintre noi informația la orice pas. Avem instrumente pentru a susține starea emoțională, pentru a nu mai trăi cum a zis și Oana seară, în singurătate, în suferință, a împărtăși durerea noastră și cu alte persoane, cu o comunitate, precum îi dăruim renaștere aici, dar a susține emoțiile care se instalează în subconștientul nostru. Este foarte, foarte important. Și da, astăzi pot spune că dacă eu aș avea o situație, un copil sau ce știu eu, mi s-ar mai întâmpla un episod de bullying, aș ști cum să susțin acele emoții și acea durere de neputință. Pentru că real este o neputință și din partea cui oferă și cine primește. Eu am să o las mai departe pe Lăcrămioara, că oarecum subiectul, avem un numitor comun în povestea noastră și eu și ea. Unul din episoadele mele a fost acesta, dar va povesti și ea mai târziu unul sau trăirea, cum a trăit ea, pentru că chiar dacă avem un numitor comun în povestea noastră și anume ochii, fiecare om percepe, trăiește prin propria trăire emoțiile. Poate eu am fost mai puternică, poate ea a fost mai puțin puternică, a fost mai afectată decât am fost eu. Fiecare este în funcție de propria trăire și cum trăiește momentul acela. Așadar, o să-i dau cuvântul din nou Lăcrămioarei. Eu vă mulțumesc și sper ca testimonialul meu să dea încredere și altor persoane în a veni în față și a vorbi, pentru că bullying-ul nu trebuie trăit în singurătate. Este benefic în comunitate să ne deschidem și să cerem ajutorul atunci când avem nevoie. Eu, la vremea mea, nu am avut cui cere ajutorul, dar voi astăzi aici chiar aveți și instrumentele și comunitatea cui cere ajutorul. Vă mulțumesc! Mulțumim tare mult, Valentina. Da, poveștile noastre sunt asemănătoare, dar povestea mea o voi spune mai târziu. Acum o voi lăsa pe Ana să ne spună ce experiență a avut ea cu băiețelul ei, dacă nu greșesc. Ana, dacă ești cu noi, te invit să ne spui experiența. Da, sunt ok. Așteptam să spui tu, dar dacă ai hotărât așa, nicio problemă. Mă pot retrage să povestesc așa mica noastră întâmplare, care m-a afectat în sensul că toată lumea știe. Cred că ar fi mai bine să spun prima dată: Hristos a înviat, bine v-am găsit, mulțumesc pentru invitație și mă bucur că existăm, cum spunea și Valentina, în contextul acesta să putem susține persoanele care nu au încă instrumentele pe care noi le avem. Eu încă din 2017 am integrat uleiurile esențiale și mă ajut de ele în fiecare zi să pot gestiona emoțiile întregii familii. În ceea ce privește situația pe care am trăit-o, are legătură cu băiețelul meu, care este în clasa a 5-a și, din păcate,
și el a avut aceeași interacțiune cu un cadru didactic care pur și simplu a trecut peste limita de relație elev-copil. Da? Și l-a dat exemplu, așa nu. Pentru un copil care intră în clasa a 5-a cu colegi noi care nu-l cunosc, cu profesori noi, pentru că automat el s-a gândit că și ceilalți profesori vor avea aceeași părere, că așa nu. Și a venit acasă foarte afectat. El e un copil puternic, un copil jovial, nu se lasă foarte repede afectat. A avut și el situații cu colegi care nu pot să încadrez că a fost într-un bullying, dar oricum, în situații cu copiii, ca toți copiii, da? Dar acest eveniment pe el l-a marcat foarte tare. Și a venit acasă, l-am văzut că e agitat, nici măcar n-a vrut să vorbească. Mi-am dat seama că ceva s-a întâmplat, am așteptat momentul, i-am zis, uite, hai să stăm de vorbă. Din nou, nu a vrut să vorbim. I-am făcut un protocol emobic, da? Pentru cei care folosesc uleiurile esențiale și știu despre simfoniile lui Boyd. Emobic este un protocol care susține emoțiile de depresie, furie și după această conexiune cu el, făcându-i protocolul, nu am vorbit nimic pe parcursul protocolului. L-am simțit cum corpul s-a relaxat, i-am pus o baie la picioare cu Wild Orange și cu sare și am creat așa un mediu ca el să se deschidă. Cum spunea și Oana aseară, este extraordinar de important să verbalizăm. În momentul în care verbalizăm, creierul eliberează parte din traumă, parte din atac, din felul în care a perceput ceea ce s-a întâmplat. Și a început să plângă și mi-a zis, mama, uite ce mi s-a întâmplat astăzi. La ora de... Nici nu știu, e foarte... e o situație așa foarte dificilă de a mă exprima concret, pentru că eu nu vreau să fac niciun fel de adresă către nimeni. E dificil să mă exprim despre un cadru didactic, pentru că deja el, datorită intervențiilor mele directe, este văzut un pic diferit. Sunt o mamă care mă implic și care nu stau deoparte la ceea ce se întâmplă în clasă și în locurile unde el frecventează. Și n-aș vrea ca prin această mărturisire a mea să-l afecteze într-un fel sau altul. Din acest motiv tot evit să spun despre ce obiect este vorba sau despre care profesor a făcut genul acesta de abordare asupra lui. Pur și simplu a fost momentul ăla care pentru el a fost greu de dus. Important este că eu am avut instrumentele necesare și am reușit să ieșim din această situație prin discuție. Cu intervenția mea din seara aceasta vreau să subliniez faptul că noi, părinții, avem un rol foarte important, cu toții știm, toți părinții știu lucrul acesta, doar că puțini dintre noi reușim să ne conectăm cu copiii, pentru că ei fug foarte mult și mai ales adolescenții. Și atunci eu consider că folosindu-ne de aceste instrumente e mai ușor parcursul.
Da, e o situație poate care pare așa, uzuală. Eu, în calitate de părinte, nu permit ca copilul meu să fie, nu știu cum să spun, umilit. Consider că poți lua orice fel de altă atitudine ca să-i atragi atenția că a greșit, dacă a greșit, dar ca să ajungi să-l umilești e prea mult. Ei, oricum, în cadrele didactice văd o autoritate, de multe ori pusă poate mai sus decât a părintelui. Cu părintele vine, mai negociază, mai încearcă strategii. În schimb, la profesori ei au așa o reținere în exprimare. Și atunci impactul este și mai puternic asupra psihicului lor. Nu, ce să spun, eu vă încurajez să probați ceea ce noi vă propunem, să probați aceste minunății care pur și simplu lucrează la nivel celular, schimbă chimia din corp, relaxează sistemul nervos și reușiți mai ușor să vă conectați cu copiii voștri. Chiar dacă timpul nu ne permite, joburile noastre ne solicită foarte mult, o conexiune intermediată de chimia uleiurilor esențiale vă va arăta că poate fi și ușor să treci peste momente dificile. Și cum spunea și Valentina, fiecare percepem lucrurile diferit. Poate pentru un alt părinte care, nu știu, e mai permisiv sau poate mai puțin sensibil decât mine, acest moment ar fi unul banal. În schimb, și eu în copilărie am avut parte de cadre didactice care m-au umilit și la momentul respectiv nu chiar aveam voie să ridicăm privirea din pământ. Eu astăzi îl învăț pe Aian și respectiv pe Rafael să-și susțină privirea și pur și simplu să nu accepte, indiferent că e cadru didactic sau că e coleg, să spună până aici, nu, eu nu accept să mă tratați așa și să plece. Pur și simplu, să plece. Noi nu iubim conflictul și ne retragem cu demnitate pentru că așa e corect. Să ne onorăm unii pe alții, indiferent de vârstă, pentru că s-ar putea ca un copil de 10 ani să aibă o vârstă emoțională mai mare decât a mea. Și atunci onorez în egală măsură un copil. Da, Lăcrămioara, eu îți mulțumesc că mi-ai dat posibilitatea să-mi exprim această experiență și îmi doresc mult să vin în susținerea părinților care consideră că am trecut și noi prin asta, nu moare din asta. Este adevărat, am trecut și noi prin asta, n-am murit, poate evenimentele de genul acesta ne-au făcut mai puternici. Astăzi consider că putem fi puternici și fără să trecem prin genul acesta de evenimente și din acest motiv susțin cu toată iubirea acest program și îmi doresc să ajungă la cât mai multă lume minunățiile pe care noi le trimitem. Vă mulțumesc, vă doresc o seară frumoasă și o las pe Lăcrămioara să ne povestească și ea experiența ei. Ana, mulțumesc tare mult! Cu mult drag! Deci te văd așa ca pe o persoană care îi susține pe băieții tăi și sunt așa bucuroasă ca o mamă ca tine. Mi-aș fi dorit și eu ca în momentul în care eu am avut parte de bullying să am aceeași susținere din partea părinților. Și nu este vorba că ei n-ar fi vrut
să-mi o dea neapărat, doar că n-au știu cum să o facă. Și mă bucur că tu le oferi. Mulțumesc tare mult! Da, din păcate, părinții noștri sunt generația care n-au avut parte de terapeuți. Eu mulțumesc lui Dumnezeu încă din 2016, de când am intrat pe acest făgaș, pe o sănătate holistică și am început să caut alternative. Am avut parte de interacțiune cu destul de mulți terapeuți, am avut un parcurs frumos prin susținerea de grup cu mai multe persoane și uh, datorită acestor evenimente, datorită acestor oameni, datorită alegerilor pe care le-am făcut de a-mi asculta inima și de a avea încredere că Dumnezeu a mai lăsat și o altă variantă decât cea alopată, că până la urmă, dacă ajungem la situații de boli psihice sau de la un psiholog, dacă se observă o, nu știu cum să o numesc, o dereglare, o anomalie, e trimis la psihiatru și de acolo intră orice persoană pe tratamente foarte puternice. Și noi avem posibilitatea să evităm genul acesta de interacțiune cu o chimie sintetică dură și astăzi ne putem considera extraordinar de binecuvântați că există grupuri de suport, că există foarte multă informație și că ne putem ajuta în fiecare zi alegând altceva. Și mulțumesc Divinului că mi-a arătat calea. Ana, mulțumesc tare mult! Nici nu puteam să spun mai bine. Chiar ai pus punctul pe ei. Mulțumesc tare Mulțumesc. mult! Și eu mulțumesc. Experiența mea, într-adevăr, este foarte asemănătoare cu cea a Valentinei, pentru că, într-adevăr, am avut o copilărie destul de încercată din punct de vedere emoțional, de fapt, din mai multe puncte de vedere, nu doar emoțional, dar astăzi o să vorbim despre partea emoțională. Cum a zis și Valentina, noi nu am fost la grădiniță, noi am trecut direct în clasa 1. La 7 ani am trecut direct în clasa 1. De acolo a început bullying-ul, pentru că ăsta deja era ceva de neconceput în mintea copiilor, ca noi, cum să nu te duci la grădiniță, pentru că era deja un tipar bine stabilit și toată lumea trebuia să-l urmeze. Acum am dat seama că noi am fost diferite încă de la începuturilor, adică noi n-am urmat firul ăla pe care toată lumea l-a urmat. Noi ne-am dus direct la școală, deci noi am fost speciale încă de la început. Am sărit peste regulile societății, dacă stau să mă gândesc acum. Noi de la început am sărit niște pași și ne-am dus mai înainte. Bullying-ul a început, cum vă spuneam, din cauza faptului că n-am fost la grădiniță, mai apoi că avem probleme cu ochii, pentru că, din nou, eram diferite față de ceilalți, diferiți față de societate și totodată prea dificil de acceptat, pentru că era ceva de neconceput, cum să fie așa, adică cine ești tu și din ce lume vii. Doar că eram la fel ca ei, doar că cu mici diferențe pe care atunci nimeni nu înțelegea de ce sunt aceste diferențe și cum e posibil. A fost bullying legat de ochi, a fost bullying legat la un moment dat, de
starea noastră financiară, pentru că nu am fost copii bogați, chiar am avut o copilărie plină de lipsuri și asta se vedea și la școală, pentru că părinții, chiar dacă au încercat cumva să reducă aceste lipsuri, era o perioadă destul de grea și nici ei nu prea reușeau. Și se vedea lucrul ăsta în faptul că poate nu aveam carioci la orele de desen sau nu aveam penar și ne țineam pixurile în geantă pur și simplu sau nu aveam nu știu ce ghiozdan pentru că costa. Uh, Ăsta era, astea erau timpurile. Și normal că eram priviți din nou foarte ciudat. De ce tu n-ai la fel ca noi? De ce părinții tăi nu-ți cumpără? De ce? Cum făceai tu ca și copil să le explici că părinții tăi nu au și că nu-i vina ta, că tu ți-ai dorit, dar nu ai. Um, Dar nu puteai să le explici asta pentru că nici tu ca și copil nu înțelegeai de ce nu ai. Tu ți-ai fi dorit, dar n-aveau posibilități. Ca mai apoi, crescând, de ce ești așa înalt? Pentru că noi, cam toți frații și surorile, suntem înalți, la fel ca tata. Tata era foarte înalt. De ce ești așa înalt? Tu nu vezi noi cum suntem? Tu de ce ești așa înalt? Ca mai apoi, bullying-ul pe parcurs să se transforme de la bullying verbal, cu vorbi și se transforme în bullying fizic, în lovituri, în agresiuni fizice, efectiv, agresiuni fizice de prin clasa 4-a, 5-a, deja începuseră să apară copii care ne agresau practic fizic, ne loveau. Și prima reacție pe care o aveam, eu cel puțin, a fost să lovesc înapoi, chiar dacă nu era corect. Și acum, ca și adult, știu că nu era corect, doar că în momentul ăla eu trebuia să mă apăr cumva și încercam să, chiar dacă încercam să le explic că nu vreau să fac asta și vreau să fiu lăsat în pace și vreau să îmi văd de treaba mea, nu eram înțeleasă și nimeni nu asculta și continuau. Profesorii, normal că niciodată nu m-au crezut pe mine, credeau pe restul, pentru că, practic, eram eu împotriva uh, celorlalți copii, pentru că nimeni nu ținea cu mine. Am fost un copil destul de singuratic și, practic, toată clasa era împotriva mea. Deci, ce spunea agresorul, aia era adevărul, pentru că eu fiind singură, practic eram luată de mincinoasă și în momentul în care încercam să ripostez, din păcate, cu aceeași monedă, pentru că atâta am învățat de la ei și asta știam să dau în schimb, eram privită ca oaia neagră și vinovată. Uh, și bullying-ul s-a dus așa pe parcursul anilor, am încercat să îndur, pentru că altceva nu prea puteam face, pentru că nu eram înțeleasă din nicio parte. Părinții, chiar dacă ar fi putut face ceva, în momentele acelea, probabil ce putea face, cel puțin tata, era scandal. Dacă venea la școală, oricum nu m-a ajutat cu absolut nimic. Dacă venea el și îmi făcea scandal, la un moment dat am și încetat să le mai spun, pentru că oricum știam ce va urma. Mama, la fel, putea să vină la școală, să se certe cu profesorii și cu părinții agresorului, dar cam atât. Pe vremea aceea nu existau autorități, pentru că acum bullying-ul, într-adevăr,
este pedepsit din ce văd un pic mai aspru decât cum era odată. Dar oricum, bullying-ul s-a dus până în clasa 8-a, apoi și la liceu, pentru că eram întotdeauna o persoană diferită. Dar la un moment dat nu mă mai afecta atât de mult pe cât mă afecta de mic copil. Dar, din păcate, bullying-ul l-am primit și din partea profesorilor de nenumărate ori. Și acum când mă gândesc că persoanele care trebuiau să mă apere, practic, pentru că eram în grija lor, în grija profesorilor, de fapt erau și ei agresori la rândul lor. Încă sunt, încă am niște frustrări așa cu momentele alea, pentru că nu mi se pare corect ce au făcut, de la diriginte, la învățător, la efectiv cadre didactice. Mi se pare incredibil și în momentul de față că vorbesc despre un cadru didactic că a dat bullying, că a făcut bullying, dar din păcate este o realitate prin care eu am trecut, o realitate prin care majoritatea frăților mei au trecut, pentru că asta e, suntem diferiți, suntem speciali. Și la momentul acela, din păcate, nu am avut susținerea de care am avut nevoie și asta s-a văzut de lungul anilor, prin faptul că cu greu reușesc să strâng prietenii, cu greu reușesc să mă apropii de persoane, pentru că în mintea mea în mintea mea de atunci încă nu înțelege de ce mi s-a întâmplat asta și de ce persoanele care trebuiau să mă apere n-au făcut-o. Și încă trăiesc puțin cu frustrări și încă condamn puțin acțiunile care s-au întâmplat atunci. Sunt încă în proces de vindecare și atunci nu aveam toate instrumentele pe care le am azi. Azi sunt recunoscătoare că am toate lucrurile și modalitățile care mă pot ajuta să mă vindec de acele traume și să accept că eram un copil și nici eu nu aveam ce face. La momentul respectiv și persoana care îmi dădea bullying era tot un copil, poate, care nici el nu avea ce face, atât știa, atât putea. Dar sunt în proces de vindecare cu produse pe care vi le-am pus și eu vouă la dispoziție, pentru că știu că dacă le-aș fi avut atunci, acum era mult mai ușor procesul de vindecare. Eu am vorbit puțin pe larg despre tot bullying-ul pe care l-am primit, pentru că dacă e să povestesc așa pe larg, s-ar putea să stăm aici până la următoarea ediție a săptămânii de îndrumare și nu cred că vrem asta. Cert este că bullying-ul nu este ceva normal. Bullying-ul nu este ok, nu este sănătos și nu este o normalitate în care trebuie să trăiești. De aceea este foarte important să oferiți sprijin dacă vedeți că se oferă bullying în jurul vostru și să le fiți alături persoanelor în cauză pentru că au nevoie. Cel mai mult nevoie au de sprijin din partea persoanelor. Vreau să vă mulțumesc tare mult că ați fost cu mine în aceste 3 seri. Tema este una de actualitate și dacă puteți să împărtășiți experiențele voastre, faceți-o, pentru că nu știți pe cine puteți ajuta prin asta. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine. A fost o săptămână foarte încărcată, foarte emoțională și mă bucur că am avut ocazia să fiu eu
gazda acestui subiect, pentru că m-am regăsit foarte mult în acest subiect. Mulțumesc tare mult și dacă sunt întrebări, vă rog să le adresați sau să le lăsați în comentarii. Eu sunt aici să vă răspund. Noi suntem aici să vă răspundem.